Bună ziua, dragii mei! Bună seara! Că este deja 5:30. Mă bucur să vă văd. Astăzi voi susține acest atelier de creație, numărul 15, fără Alexandra, pentru că ea are curs de coreeană în momentul acesta. Veți face cu mine în seara aceasta o ramă foto, tot în tehnica origami, așa cum am lucrat în ultimele dăți. O să pun telefonul pe masă să se vadă masa de lucru și mai verificăm puțin detaliile tehnice și apoi dăm drumul, da? Ok. Ia să vedem cine mă ajută. Echipa tehnică, ia să vedem. Oh. E bine? Pare regulă. Bună, dragilor, bună Andrei, bună Alesia, bună Sara, bună Werner. Bună. Bine ați venit. Ok, bun. Ia să vedem, să așezăm puțin mai bine. Ăsta poate să se ducă mai sus. Se vede, se aude? Bună seara! Ok. Deci așa cum am mai spus, în seara aceasta o să facem această ramă foto. Eu am așezat-o așa peste o fotografie a Alexandrei de când era ea micuță. Fotografia este făcută de Dan Beșliu și Denisa Simionescu de la școala de fotografie Freelancer, când Alexandra avea puțini ani, cred că 5 după dințișori, mă uit că nici dinții nu i-avea schimbat. Deci așa, ceva de genul, am pus eu rama. Rama aceasta o să o facem astăzi, modelul acesta. Materiale de lucru sunt 4 bucăți de hârtie pătrate de 17 cm. Hai să mai verific eu o dată să nu vă spun altceva. Da, deci așa. Hârtie de 17 cm, ne trebuie 4 bucăți din acestea. De asemenea, ne mai trebuie o bucată de hârtie pătrată de 16,5 cm la final. Ne trebuie un creion, o gumă, o foarfecă, lipici. Ce am zis că ne mai trebuie? Niște marcare, o riglă și cam atât. Cred că vi le-am spus pe toate. Uite, mai am aici o ramă făcută pe alb. Să vă arăt și pe aceasta. Deci așa va fi. Numai că pe asta am făcut-o cu hârtie mai mare și m-am gândit eu că putem să facem una mai micuță, că se lucrează un pic mai bine dacă este hârtia mai mică. Așa cum v-am rugat, hârtia pregătită trebuie să nu fie foarte lucioasă, pentru că o vom lipi și trebuie să se lipească bine ca să ne stea bine rama. Da, asta este spatele ei, fără fotografie. O să o iau pe Alexandra de aici, ca să vedeți voi mai bine. Și intru puțin pe laptop să văd dacă e toată lumea în regulă. Vă aștept să vă pregătiți materialele, în cazul în care mai aveți ceva de adunat. Și revin în câteva secunde. Așa. Ok. Văd că a apărut videoul live. Ia să vedem, avem un mesaj.
Da, nu sunt comentariile voastre, este totul ok. Toată lumea este gata? Să știți că este un model simplu de ramă. Ea este compusă din 4 bucăți de hârtie care sunt identice. La lipit trebuie să fim puțin atenți, să facem aici unghi de 90 de grade, adică să le lipim drepte astfel încât să nu ne iasă rama strâmbă. Bun, păi dacă toată lumea este gata, îi dăm drumul. O să iau rama de aici. Uite, o pun un pic mai sus. Așa, ne băgăm cartea de vizită în ea. Așa. Și acum eu o să lucrez cu hârtie galbenă. O să pun o foaie albă sub ea, să vedeți mai bine. Ia să vedem. Cred că se vede bine, da? Și începem. Deci, luăm foaia de hârtie, pătratul, da? Și ce facem? Cine ghicește prima mișcare? Punem colț peste colț, așa cum facem la toate proiectele, așa cum am făcut la toate proiectele origami pe care le-am făcut până acum. Deci, punem colț peste colț, da? Avem grijă să lucrăm cât mai exact, pentru că cu cât îndoim mai corect hârtia, cu cât o pliem mai corect, cu atât ne iese mai bine produsul final, da? Deci pun colț peste colț și pliez. Pliez bine, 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 bine și deschid. Și o deschid și o așez cu îndoitura spre mine, da? Apoi iau colțul acesta din stânga și îl aduc peste dunga aceasta. Adică țin aici bine și fac așa. Sunt atent aici să am colț sus, da? Și aici să fiu cu colțul chiar pe dungă, da? Ca să-mi iasă drept. Întind bine și apoi pliez. Asta este prima mișcare. Sper că a făcut toată lumea. Stau câteva secunde să vă aștept. Da, superb, Alexandra, da. Se vede că fotografia a fost făcută de niște profesioniști, așa este, Laura. Dar ce pot să vă spun despre printul acesta pe care l-ați văzut? Când? Anul ăsta sau anul trecut? Anul trecut de 1 iunie, când era Alexandra în clasa 9, de la școală ne-au cerut să le trimitem o fotografie, de fapt câteva fotografii de când erau copiii noștri mici. Și cei de la școală le-au făcut o surpriză copiilor, le-au printat și le-au pus pe pereți, au făcut niște panouri mari cu fotografiile copiilor și după ce s-a terminat expoziția ne-au dat aceste fotografii acasă. Vă mai arăt o dată, despre asta vorbeam. Ok. Bun, mergem mai departe, da? Deci, am îndoit odată hârtia pe diagonală și apoi am mai făcut îndoitura aceasta. După care iau colțul, stai să vin un pic mai sus. Ia stai, așa. Iau colțul acesta și îl aduc aici. Nu aici, scuze, îl aduc peste, da? Deci îndoi pe linia aceasta. Da? Îl aduc pe linie, dar astfel încât să se îndoie aici până în capătul acesta, da? După ce îndoi, o să o deschid să vă arăt exact cum am îndoit. Da? Și cât pot eu de drept. Deci dunga aceasta să fie în continuare, da? Uite, am dat un pic mai jos. Acum văd.
Ia stai. Așa. Asta e. Deci am îndoit așa. Da? Deci colțul acesta l-am adus în sus, pe linie. Sper că a făcut toată lumea. Sunt atentă să fie îndoitura cât mai bine făcută, da? Eu am o hârtie un pic mai groasă, de asta merge un pic mai greu la mine, da? Încerc să fac cât pot eu de corect, da? Bun. După ce am făcut mișcarea asta, o dau înapoi, întorc pe partea cealaltă și același colț îl ridic peste hârtie. Așa. Da? O să stau puțin acum să-mi spuneți dacă sunteți toți odată cu mine, dacă ați ajuns la nivelul acesta cu lucru. Andrei, ai îndoit până acum la fel ca mine? Da, perfect. Bun, mergem mai departe. Bun. Ok. Acum întorc din nou pe față. Da? Și ce fac? Partea aceasta o aduc peste asta. Deci mai îndoi o dată așa, pe dungă. Cât pot eu de drept. S-a înțeles? Deci eram pe spate. Nu eram pe spate, scuze, eram pe față. Mă întorsesem în față, da? Și îndoi o dată așa. După care iau colțul acesta și îl îndoi și pe el peste și îl bag aici în pliul acesta, da? Deci așa. Ok. Și pliez. Să pot eu de bine. Și ăsta este un sfert de ramă. Da? Dacă este cineva care a rămas în urmă sau nu a înțeles, o să iau foaia a doua de hârtie și vă uitați că arăt de la început. Da? Deci trebuie practic să facem cu toate cele 4 bucăți de hârtie de pătrate de 17 cm, trebuie să fac același lucru. Deci îmi iau a doua hârtie și fac aceiași pași. Colț peste colț. Țin bine. Un deget peste și pliez. Bine, bine. Desfac. Iau colțul acesta și îl aduc aici, pe linia asta, îl aliniez aici. Uite-mă. Nu vrea, e groasă hârtia. Ok. Deci așa, colț peste colț și linie peste linie, da? Văd că am aici, unde am linia, aici mi-am adus colțul acesta, da? Țin bine, sus la fel să fie colț și pliez. Da? După care iau și partea aceasta și o aduc aici peste. Tot așa, la dungă.
țin aici un deget și mă uit aici să văd dacă... Aici cred că deja am pus-o foarte bine de data asta. Ia să vedem. Pliez, da. Da? Deci am pliat-o așa, da? O dau înapoi și întorc pe spate. Întorc pe spate și pliez înapoi. Am pliat pe spate și întorc din nou pe față. Am întors pe față și bucata aceasta o pliez peste dreapta, pe dunga asta. Da? Încerc să păstrez pliurile originale. Da? Bun. Și după ce am făcut mișcarea asta, colțul acesta îl bag aici. Tot așa pliind pe linia aceasta. Și după ce a intrat ca lumea aici înăuntru, apăs bine, bine să se facă pliul ca lumea. Și în momentul acesta am făcut jumătate de ramă. Deci am două bucăți identice, da? Așa. Sau așa. Pe față și pe spate. Ele sunt la fel. Aproximativ. Bun. Continuăm. Mă gândesc dacă să fac tot cu galben sau să fac cu alb sau cu modelul acesta de atlas. Hai să fac tot cu galben, să fie rama galbenă cu totul. Bun. Numărul 3. Colț peste colț. Cred că ați învățat deja mișcările, așa-i? Dacă nu, sigur, după ce o faceți și pe a patra o să știți. Acum să vă mai spun un secret. Ca la orice obiect pe care îl faceți, orice lucru pe care îl faceți, prima dată poate nu iese așa cum ar trebui, adică perfect. Da? Și atunci mai exersați. Și o să vedeți că a doua oară, a treia oară ies din ce în ce mai bine la lucrurile acestea care necesită exercițiu cu mânuțele, da? Deci am pliat colț peste colț, deschid, iau colțul din stânga și îl pliez peste linia aceasta, peste îndoitură. Țin aici bine, sunt atentă sus să fie colț, mă uit odată aici, țin bine și pliez către exterior. Da? Deci merg așa cu mâinile, ca să se întindă bine hârtia. Pliez bine, bine, pot chiar să dau un pic cu unghia. Iau colțul acesta de jos și-l aduc peste. Așa. Mă uit aici să fiu și aici în capăt, da? Unde se termină bucata asta. Să nu fie îndoitura mai jos și nici peste să se dubleze. Ia să vedem. Mi-a ieșit un pic mai jos. Mai trag de ea un pic mai sus. Tot timpul am grijă colțul să fie pe linie, da? Ok. Să zicem că e bine. Apăs și aici bine, bine. Desfac. Întorc pe partea cealaltă și pliez. Bună, Denisa! Întorc pe față și pliez stânga peste dreapta, pe dunga aceasta. Ok. După care iau colțul acesta și îl bag aici, în pliul ăsta. Da? Pliez hârtia să intre bine, bine, da? Să se îndoaie aici.
Gata și numărul 3. Ce frumos, da, nu-i așa? Ok. Numărul 3. Ia să vezi, Denisa, ce... Nu știu dacă ai văzut ce am arătat eu mai devreme. Am arătat fotografia asta pe care ați făcut-o tu și cu Dănuț. Mai ții minte, cred. Și am arătat eu așa, ramă foto. Ce zici? Pui mic. Ok. Deci am făcut 3 până acum, da? Și mai am una. Mai am una, montez și e gata rama. Hai, și a 4. Ok. Iau hârtia. Pun colț peste colț. Asta chiar nu o să uit. Pun pe masă, pun degetul pe colț să nu fugă hârtia și pliez. Către exterior, da? Bine, bine. Dau și cu unghia să se plieze bine. O deschid și mi-au colțul din stânga și îl pliez aici peste dunga aceasta. Pun aici vârful neapărat să fie pe dungă și sus la fel verific să am colțul la fel îndoit pe dungă, da? Nu mai mult, nu mai puțin. Țin bine și pliez către exterior. Țin bine, bine să nu fugă hârtia, da? Pliez. Îmi aduc și partea aceasta de jos peste, pe linia aceasta, în doi. La fel, ca punct de reper, vârful trebuie să fie pe dungă, da? Mă uit aici să văd dacă am îndoit suficient să fie la dungă. Zic eu că este. Țin și pliez către afară, da? Tot timpul pliez către afară, față de locul în care țin degetul. Desfac, întorc pe spate, cum să nu-mi amintesc, da, amintiri frumoase, așa e. Și punem triunghiul acesta, îl pliem peste hârtie, pe dunga pe care tocmai am făcut-o. Da? Am pliat, întorc din nou pe față, pun partea aceasta, o pliez către dreapta, tot pe dunga asta. Încerc să fac lucrul ăsta cât mai exact. Că asta mi s-a îndoit un pic mai mult sau nu știu ce a pățit. Parcă nu se îndoie așa frumos ca celelalte. Da, țin aici și întind. Ok. Și apoi îmi iau colțul acesta și mi-l bag aici în pliu. Îl strâng tare, tare. Hai, că nu știu și ce mai mult eu acum, da? Bine. Ok. Pun jos și pliez bine, bine. Și în momentul acesta rama este aproape gata. Am 4 bucăți de hârtie pliate în felul acesta, identice. Bună, Ina! Bine ai venit! Mă bucur să te văd! Ok. Acum, am 4 bucăți de hârtie pe care o să vă arăt întâi cum le montăm și apoi vom lua lipiciul și vom și lipi. Întâi doar vă arăt, vă uitați-vă la mine, nu trebuie să faceți și voi la fel, momentan.
Deci îmi iau una, o bag, mă uit, în primul rând mă uit să văd unde am pliurile astea mai urâte și îmi așez astfel încât să fie ăsta spatele ramei, da? Deci aici unde nu se văd bucăți de hârtie îndoită, asta să fie fața, da? Și rama mea o să fie așa. Mi-au și pe asta la fel, văd că aici se îndoaie și e mai urâtă, asta o să fie spatele. Ăsta o să intre aici. Apoi, iarăși îmi iau un colț curat, unde nu se văd îndoiturile. Și o să-mi pun asta aici. Și pe ultimul, tot așa, cu îndoiturile în spate, îl pun așa. Da? Deci, practic, intră câte o bucată în celelalte. O să mă folosesc de marginea unei foi sau a mesei sau vă alegeți ceva dreptunghiular curat. Pe care să lucrați și o să lipim bucată cu bucată. O să vedeți că se așează până la urmă frumos. Deci trebuie să-mi iasă un pătrat, da? Cam așa. În fine, nu trebuie să se așeze acum pentru că... stai că nu băgasem până la capăt. Deci colțurile trebuie să intre până jos, da? Ok, de asta. Stați așa că de-aia nu se așezau la mine. Colțurile vor intra până jos. Și atunci chiar iese corect și pătrat. Deci așa o să fie. Bun. Acum, după ce mi le-am așezat puțin să văd care cum intră, da? Să fie cu fața în sus toate, mi le dau așa la o parte, dar nu le mai, nu le mut, nu le întorc cu spatele să mă încurc după aia să nu mai știu cum au fost, da? Deci le las aici unde trebuie ele să vină una între alta. Și practic încep și pun, deci să zicem că asta este prima cu care încep, da? Încep și pun hârtie pe colț, nu intru foarte mult, chiar mă uit un pic să-mi... Și uite, pot să-mi fac chiar un pic un semn cu creionul, să nu depășesc, cum se numește, lipiciul de dunga aceasta, da? Și lipesc și în față și în spate, pun un pic de lipici, da? Și apoi ușor îmi ridic pliul acesta în sus, bag aici și apăs bine, bine, da? Și îmi țin marginea să fie peste, uite cum țin eu aici peste hârtia asta albă, deci practic galbenul o să fie din stânga așa, mi-l țin aici bine și apoi pe ăsta din dreapta îl împing până în colț, după ce pun lipiciul pe el și la fel mi-l pun să fie aliniat cu partea de sus a hârtiei. Cât pot eu de bine, pentru că dacă mă ajut de hârtia aceasta de jos, îl fac să fie mai drept. Încerc să mă mișc destul de repede când fac povestea asta cu lipitul, pentru că dacă totuși nu este drept, să pot să mai mișc puțin până se usucă lipiciul, da? Haideți că nu e greu. Deci începem. Îmi iau bucata asta, pun lipici pe ea, pe colț, da? În față și în spate. Și o bag aici. Ok. Una. Una e gata. Am lipit-o. Bun. Continuăm cu aceasta, care vine în jos, da? La fel, îmi bag puțin aici și fac un semn ușor cu hârtia. După ce se usucă lipiciul la final de tot, dau puțin cu guma să șterg dacă mi rămâne semn de creion în afară, da? Deci asta vine cam atât lipită, pe față și pe spate. Dau cu lipici și în față și în spate un pic.
îmi ridic pliul acesta în sus, împing până la capăt și acum vin în colțul acesta al hârtiei să mă folosesc de ea, da? Deci aici am drept și încerc și aici să am drept. Eu zic că este. Acum mai avem una. De fapt, două lipituri mai avem. Bun. Acum colțul acesta va intra aici, iar colțul acesta va intra aici. Îl bag pe acesta întâi, îmi fac semn, să văd cam cât lipici să pun, cam până unde. Cam așa. Între timp mai apăs un pic cu mâna pe colțuri și nu trag tare de el, da? Lucrez ușor, cu grijă, da? Îmi pun lipici aici, pun un pic și pe spate. Bag colțul cu grijă. Și îl pun aici la marginea aceasta să fie cât de cât drept. Da, pe colțul acesta. Stai că uite, îl întorc puțin ca să vedeți. Da, deci mă folosesc de partea aceasta a hârtiei. Da, să fie drept. Ok. Apăs. Mi-l întorc invers. Mai am colțul acesta de pus. Da? Ok. Pun și pe el puțină puțin lipici, scuze. N-am mai făcut semn, că știu cam cât trebuie să pun. Îl țin. Ridic colțul acesta, îndoi puțin și l-așez și pe el frumos aici. Ia să vedem. Eu zic că a ieșit. Acum nu chiar perfect la milimetru, dar la centimetru sigur a ieșit. Aici mi-e un pic mai jos marginea asta. Uite, mi-e în drept. Mi-e în drept. Da? Și asta este rama. O las puțin să se usuce lipiciul pe ea. Asta e spatele. Asta e fața, da? Care este mai curată. Eu îmi dau cu guma că mă enervează creionul ăsta să-l văd aici. Uite. Tot se vede. Gata. Bun, dragilor. Și asta este rama. Vreau să știu dacă ați făcut-o, toți. Mie nu mi se așează 100%. Andrei, trebuie să fie cele 4 bucăți identice și aici, peste tot, să ai unghiuri de 90 de grade, da? Deci dacă pui pe o foaie de hârtie, să fie aici drept, drept. Uite, și la mine, se duce puțin în sus. Foarte puțin. Dar în principiu trebuie să-ți iasă. Chiar dacă nu e perfect 100%, da? Așa la 1 milimetru merge să mai fie un pic mai strâmbuță, dar altfel nu. Deci ar trebui să-ți iasă. Ai zis da. Ok. Bun. Deci asta este rama. Da? Asta e rama. Uite aici, vedeți, având imprimeu pe ea, da, fiind cu modelul acesta de hartă, chiar dacă nu este perfectă, nu se vede. Aici, dacă este galbenul ăsta și îl mai pun și pe alb, aici mi se vede un pic că e în afară, da? Dar când o să pun fotografia și o să o arăt așa frumos, sigur nu o să mai deranjeze pe nimeni. Bun. Vreau să știu dacă sunteți gata. Sara, Alesia, cine a mai lucrat? Mergem mai departe? Da, pe laptop nu mi-apare deloc
nu mi-apar comentariile voastre. Eu zic că sunteți gata, așa vreau să cred. Oricum, în momentul ăsta, rama este gata. Dacă aveți o fotografie... Noi am terminat. Super! Mergem mai departe. Mă bucur foarte mult, Oana. Super! Bun. Deci asta este rama, da? Am zis că pe lângă cele 4 pătrate de hârtie de care am avut nevoie pentru a face rama, mai trebuia să pregătiți și o bucată de hârtie de aproximativ 16,5 cm. De ce? Pentru că pe ea o să o punem aici pe spate, o să băgăm prin colțurile acestea, dar după ce o desenăm, dacă vrem să facem tablou. Și acum o să vă arăt exact la ce mă refer. De exemplu, mie astăzi mi-a pregătit Alexandra acest desen cu scris caligrafic. Să vă spun cum am făcut. Mi-am pus hârtia în spate, nu neapărat am băgat-o pe colțuri și apoi am așezat-o în față, da? Deci practic o pui jos, pui rama peste ea și îți faci ușor cu creionul un semn la pătratul acesta, astfel încât în interiorul lui să faci desenul. Dacă vrei să desenezi ceva, da? Deci dacă vrei să faci tablou și nu ramă foto, da? Aici iarăși am mai avut încercarea aceasta. Uite, vă arăt pe alb, că pe alb se vede mai bine. Da? Deci tot așa, am făcut niște păpădii. Deci pe bucata de hârtie de 16,5 o puneți dreaptă normal pe masă, puneți rama peste ea și apoi faceți un semn, un chenar ușor de tot cu creionul, astfel încât să puteți să o desenați, să o pictați sau să-i faceți ce vreți voi. Și după ce se usucă, să o băgați în ramă. O să vă arăt acum cum se bagă în ramă, deși este foarte simplu, dar o să fac mișcarea asta ca să vedeți. Deci asta este fața curată, frumoasă. O întorc invers, îmi iau și desenul, îl întorc cu fața în jos și îl bag aici în colțurile acestea. Un colț. Dacă aveți un lipici care se usucă mai greu, chiar vă rog să nu faceți mișcarea asta acum, să lăsați să se usuce bine rama, da? Și apoi iau și bag și colțurile acestea ușor. Ok. Asta este un pic mai mică de 16,5, de aia când am măsurat pentru voi am zis mai mult. Deci ea practic o să intre aproape de tot în colțuri. Da? Și dacă nu mi se așează bine, o mai îndrept eu. Astfel încât să fie chiar pătratul. Da? Dar eu zic că e mai bine să o desenăm separat decât în ramă. Dacă stăm cu mâinile peste ea, putem să murdărim rama. Pe când așa, dacă lucrăm cu ea separat, o putem introduce oricând dorim. Ea nu trebuie lipită, dar dacă totuși se mișcă prea tare, puteți să puneți un punct de lipici pe ea, dacă știți că nu o să o schimbați cu alta. Da? Puneți un punct de lipici aici pe colțuri și puteți să o lipiți și pe ea. Eu zic că putem încerca să facem păpădia aceasta și scrie fiecare pe tablou ce își dorește. Puteți și Zentangle dacă vă doriți. Puteți să faceți, de exemplu, copacul inimii și să-l puneți în această ramă. Totul este să vă faceți semn, să aveți chenarul trasat, astfel încât să vedeți unde să desenați. Dacă vreți să puneți o fotografie, așa cum am pus eu aici, de exemplu, aceasta este
Este dintr-un album de licitații. V-am spus că am un album de licitații de unde tot iau foi frumoase eu și le folosesc la arte. Deci pur și simplu mi-am luat din foaia mare, mi-am încadrat pătratul cam cât vreau să fie și apoi am decupat mai mult pe spate. Uite. Deci mi l-am decupat așa, astfel încât să-mi intre frumos în spate și să nu-i pun capul tăiat sau, da? Deci mi-am calculat să fie încadrat pe mijloc capul, da? Și mi-am tăiat un pic de aici, un pic din aceasta și puțin din laterale. Este un catalog foarte mare, cred că e mai mare de A4. Da? Și după aia l-am pus cu fața în jos. Dar eu am făcut lucrul acesta pentru exemplificare. Voi vă faceți desenele voastre, că așa este frumos. E mai frumos să puneți ce ați lucrat voi decât un print, o copie. Da? Deși puteți să faceți și lucrul acesta. Dacă aveți un imprimeu frumos sau ceva care vă place foarte mult, puteți pur și simplu să-l decupați și să-l puneți aici. Sau mai există o variantă care mie mi-a plăcut foarte mult ideea de a o face. Puteți să faceți trandafiri. Trandafirii pe care i-am făcut la, cred că la al doilea atelier pe care l-am avut, al doilea atelier rezist. Ăștia sunt trandafirii. Îi faceți doar florile, fără tijă, da? Și vă puneți pe ramă, vă puneți doar bucata de hârtie. Eventual puteți să o și colorați cu acuarelă, de exemplu, dacă vreți să-i dați un fundal. Și puteți să puneți un trandafir mare, drept, da? Deci el să vină așa, perpendicular pe hârtie, da? Să lipiți pe bucata de hârtie sau puteți să faceți mai mulți, 3 de exemplu, era să zic 2. Puteți să faceți 3 sau puteți să faceți altceva, să vă faceți tabloul frumos, uni, da? Deci poate să fie colorat, dar fără model și să vă faceți florile, să le puneți pe margine, mai mici, da? Să puneți una mai mare aici, de exemplu, și 2 mai micuțe, într-un singur colț. Puteți să puneți flori și pe toată, dar cred că o încărcați prea tare. Mie așa mi-ar plăcea, așa, dar bineînțeles mai micuț, nu așa mare cum e asta. Deci cam astea sunt variantele la care m-am gândit eu. Aștept cu nerăbdare să-mi spuneți cum vedeți voi tabloul. Dacă puneți fotografie și îl faceți ramă foto sau dacă puneți o pictură sau cum îl decorați. Sunt foarte curioasă să aflu. Bun. Acum, fiindcă mai avem timp destul, că n-a trecut nici măcar o oră, eu zic că avem timp așa în 10 minute să desenăm păpădia aceasta, să vă spun cum am făcut-o. Ia să văd unde am bucățile mai mici. Știu că mi-am pregătit și eu, dar acum bineînțeles că nu le văd. Uite. Ok. Deci am zis că pun rama peste și fac un chenar micuț, chiar îl fac puțin mai în interior și încerc să nu ating cu el marginea ramei, să nu mi-o murdăresc, da? Uite așa. Și în pătratul ăsta fac ce vreau eu, da? Iar la final șterg chenarul. Șterg cu guma, da? Bun. Și încep să fac păpădia. Cum fac păpădia? Prima dată trag linia aceasta curbată, puțin curbată, așa că îmi place mie cum se vede. Voi o trageți cum vreți. Puteți să faceți și mai multe păpădii, cum am făcut în
desenul acesta, dacă vă place mai mult. O să fac direct cu markerul. Eu vă recomand să faceți cu creion la început. Dacă totuși trasați vreo linie mai strâmb, să puteți să o reparați. Eu o să fac cu markerul ca să vedeți voi mai bine cum fac. Să pun și capacul la lipici, că mai am nevoie de el pentru alte proiecte. Ok. Bun. Deci am zis că tragem o linie curbă, ceva de genul acesta. După care facem un fel de U, dar mai larg. Ceva. Da? Eu pot să depășesc marginea aceasta de creion, dar trebuie să țin cont că ea teoretic nu o să se vadă din ramă, da? Bun. După ce am făcut curba aceasta, încep să fac mai multe U-uri mai mici, dar să le unesc aici în punctul acesta, da? Deci vin așa. Mai mult cu un V seamănă acum. Deci ceva de genul acesta. Îmi trag liniile. Iar în capetele lor, o să fac mai puține la început și pe măsură ce le desenăm, facem mai multe, să vedem cum se așează, da? Bun. În capătul fiecărei linii de sus îmi fac un U mai mic. Deci cumva aceeași formă pe care am făcut-o aici. Deci fac așa. Și încă una în mijloc. Sper că se vede. Și în capătul fiecărei liniuțe din acestea mici fac un cerc, da? Așa, negresc. Un punct mai mare. Și fac la fel la toate. Dacă îmi intră una într-alta, nu e nicio problemă, da? Că ele și în realitate intră una într-alta, nu sunt aliniate. Și fac așa la toate. Da? Deci un U și în mijloc, încă una. Asta le fac puțin mai jos pentru că chiar vreau să-mi iasă, să nu-mi iasă din chenar. Bun, și aici îmi închipui că este una care deja a zburat, da? Și o fac un pic mai sus, deci o fac și pe ea puțin de tot curbată, ca și cum ar fi plecat de aici, da? Deci nu duc linia până jos și fac la fel. O duc un pic mai sus, linia, și fac la fel, un U, mai trag o linie și fac punctulețele. Iar în capătul celei care a zburat fac așa un fel de săgețică mică, pentru că nu știu dacă ați observat, vă recomand când cine nu a văzut, când o să ieșim afară și o să găsiți o păpădie, să vedeți că are puteți să căutați și pe internet să vedeți fotografii reale, are așa ca un fel de săgețică, așa arată ea, când se desprinde de aici, din mijlocul acesta. Bun, și după aceea mă duc și mai fac și sus câteva, încă două, să zicem că una a plecat de aici, a zburat-o vântul, am suflat noi în ea de fapt și ne-am pus o dorință. Aștept să-mi spuneți și dorințele. Așa. Și acum, ca să fie mai plin, la fiecare dintre ele mai trag câte o linie între cele două, vă arăt aici sus ca să se vadă mai bine și apoi facem la toate la fel. Deci mai trag o liniuță și aici mai trag încă una și la fel fac un punct, dar mai micuț, pentru că atât îmi permite spațiul. Da? Și fac la fel la toate. Încă una și încă una, de o parte și de alta a liniei din mijloc.
Ăsta e markerul Alexandrei, care are o parte teșită și lucrez destul de greu cu el, dar dacă aveți markerele prea groase, puteți să lucrați doar cu un creion. Da? Și acum mai umplu și pe interior, da? Deci mai fac una aici. Una aici. Mai fac una și aici. Și una aici. Le umplu și văd cum se vede. Și văd după aceea unde mai pot să pun. Tot la fel. În capete ca un fel de U. Mai micuț. Și după aia de stânga și de dreapta mijlocului mai fac încă 2 liniuțe. Nu trebuie să fie perfect. Secretul este să facem cât mai multe ca să semene cât mai mult cu păpădia. Ați văzut ce de pufi are păpădia. Da? Deci aici am venit așa și m-am legat puțin de asta de sus. Și apoi între ele mai fac unele mai scurte. Ca să nu umplu spațiile acestea goale. Că păpădia nu vezi așa prin ea, decât dacă au zburat pufii. Dar altfel ei se văd așa foarte mulți. Aici. Da? Și ele se pot și întrepătrunde, da? Puteți să treceți cu o linie peste celelalte, da? Trebuie să fie aliniate perfect. Cam așa. Asta e păpădia mea. Trebuie să mai fac un puf mic, ca zburat și el de pe aici de undeva. Vârfulețul lui micuț. Cam așa. Și aici puteți să scrieți make a wish, puteți să scrieți în engleză, puteți să scrieți numele persoanei căreia doriți să-i dăruiți tabloul cu desenul. Puteți să-l umpleți cu alte păpădii. Cum am făcut aici. Eu am făcut și niște spirale, așa mai la viteză. Puteți să puneți niște florici și simplu, cum v-am spus și până acum. De fiecare dată, fiecare dorește, face cum dorește, face cum îi place. Important este să se simtă bine și să-i placă ce a ieșit. Și dacă aveți momente când nu vă place cum v-a ieșit un lucru, aveți posibilitatea de fiecare dată să faceți din nou, să repetați, până vă place ce a ieșit. Ce spuneți? Ia să vedem, mi-a mai scris cineva? Noi am terminat. Super! Mă bucur foarte mult. Abia aștept să văd pozele. Andrei, ai terminat?
Sara? Ina? Cine a mai terminat? Da, ia să vedem că nu văd cine mi-a scris. Andrei. Andrei, ai terminat? Bun, dragilor. Păi eu zic că putem să încheiem aici. Vă mulțumesc din suflet pentru participare. Stai să băgăm în ramă, să vedem cum se așează. Deși nu am scris încă. Urmează să mă gândesc la un text frumos și să văd. Îl scriu eu sau o rog pe Alexandra să mi-l scrie. Deci băgăm așa în spate. Ușor. Avem grijă să nu... Da, asta e o hârtie mai mare. Exact. Asta e o hârtie de 17. Va trebui să o mai tai eu puțin. Să-i tai marginile. Da, o să o pun tot pe aceasta făcută mai devreme. Da, deci o pun cu fața în jos. Bag ușor cu grijă să nu șifonez. Da, și cu fotografia la fel, dacă vă puneți fotografiile voastre. Uite așa, make a wish. Da? Și dacă doriți să-l agățați, să-l atârnați undeva, puteți să-i puneți pe spate. Aici puteți să mai puneți o bucată de hârtie frumoasă, să nu rămână așa. Dacă faceți, uite, am găsit și hârtia pe care o căutam. Dacă faceți desenul pe o hârtie care nu arată prea bine, adică dacă e decupată de undeva sau e murdară sau ce știu eu, puteți să mai puneți și, sau e refolosită în sensul ăsta, nu murdară. Așa, puteți să puneți o bucată de hârtie frumos, să se vadă frumos și pe spate, da? Și îl întoarceți pe partea cealaltă și puteți să lipiți, el fiind foarte ușor, puteți să lipiți cu bandă adezivă, cu scoci, o bucățică de ață sau de fir de tricotat, ceva de genul acesta, nu-l duc prea sus, da? Și luați o bucățică de scoci. Puteți să lipiți, pur și simplu. Da? Și îl puteți atârna într-un cuișor undeva. Că se vede, nu? Da? Dacă vreți să-l atârnați undeva. Bine, asta, scociul ăsta nu era puțin cam scămoșa. Sunt atent așa să pun materiale frumoase, să-mi facă plăcere când le văd, da? Sau așa. Sau așa. Asta e și mult prea mare. Zic eu, depinde de tablou. Dacă aveți o pictură mai mare pe care o faceți, puteți să faceți rama. Aici am folosit hârtie pătrat de 21 de centimetri, da? Ca să vă dați seama de diferența de dimensiune, da? Deci fiecare pătrat a avut 21 de centimetri și aici 17, da? Noi pe asta l-am făcut în seara aceasta. Vedeți că e diferență mare între ele. Deci, practic, sunt 4 cm pe fiecare latură, da? 2, 2 și 2, 2.
Bun, dragilor. Păi, eu zic că suntem gata. Aștept cu nerăbdare să văd ce ați lucrat astăzi. Vă îmbrățișez, aveți grijă de voi și ne vedem poi mâine. Pupici!